Hei, toată lumea, am reînceput o a doua parte din barca stricată, pereții, vai de capul meu, nu știu cum se spune, nu știu. Cum mi se pare ciudat că chestiile alea plutesc. Le-am mai văzut, da, le-am văzut și pe la ușă, doar că nu am vrut să spun. E foarte ciudat, nu știu ce s-a întâmplat, oare ar trebui să scot chestia asta, habar nu am, mi se pare foarte ciudat, da, tot mai multe ori curios să mă duc și pe survival, bine, sunt pe survival, dar survival cu muștri. Da, și vreau să fiu pregătită, am nevoie de mâncare, am nevoie de arcuri și tot! Wow, e ceva pe aici. Dar mă deranjează. Mă deranjează tare. Aoleu. Nu se știe cât mă deranjează dacă nu vine musculițele. Aoleu. Câte stecuri am făcut? Două stecuri de astea. Bun. Păi bun. Îmi fac un chest. Un fel de chest. Vreau să-mi fac un fel de chest de arme. Și 8. Trebuie și un castet. Trebuie și 4. 2, 3, 4. Bun. 12. Crafting table. Și mă întrebam încă lucrez de arme. Nici nu știam și am uitat de asta. Stați un pic să calculez un pic. Bun, știu. Trebuie să calculez un pic. Unde-i? Unde să filmăm noctată aici? În altă parte. Pot face și așa, e minunat, mie îmi place. 6. Bun, 6 bucăți. Hello. Ah, 8. Gata. Stai să-mi pun crafting table-ul. Așa, rămâne sunetul. Nu, ușor e venit. Nu știu ce cu ușa. Îmi dau să se pune. Stai, nu. Stați un pic, că rezolv imediat ploaița. Ploaie. Bun. Am rezolvat ploaița, dar încă mi se pare ciudat cu particulele alea care spun. Va trebui să așteptați un pic până am revenit de aici. Până revin. Ok, o să-mi fac și să mă scuzați, mai pot. Nu o să mai pot niciodată. Au, nu mai am. Nu mai pot. Da. Unde?